Vă salut și bine v-am regăsit din nou pe canal. Astăzi este o zi importantă deoarece mergem să facem prima modificare la E93. O modificare care este wow, credeți-mă. Nu pot să vă arăt, este în dreapta mea aici, dar o să vedeți exact când vom ajunge la persoana respectivă ce ne va monta acest, să spunem, accesoriu. Și credeți-mă, este ceva wow. N-abia ce să montăm treaba asta. Și urmează să începem seria de mici modificări la E93. Cum am mai și spus în celelalte vloguri, vom modifica doar pe partea de aspect exterior, finuț, frumos, clean, ca să nu am probleme cu poliția. De mașina aceasta chiar vreau să mă bucur, deoarece merg zilnic cu ea, daily, și nu vreau să am probleme cu poliția, să stau pe la rari și toate cele. Este foarte cald astăzi, vineri, undeva la 40-40 ceva de grade. Eu sunt în garaj și imediat voi ieși afară, așa că am dat drumul la mașină, un pic aerul să circule pe aici, să răcească bine mașina până vom ieși afară. Și na, cam astea sunt spuse. Revenim de la garaj și acolo o să vă arăt și ce modificare vom face la mașină, la cabrioletă, cum îmi place mie să o alint. Oh my God! Modificare super tare, care va schimba complet ceva la mașină, veți vedea ce. Și cam asta să spuse, revenim de la garaj când ajung și să vă arăt și ce anume vom face. Am ajuns să facem modificarea, e o modificare care cred că va schimba foarte mult ceva la mașină, ceva wow. Haideți să vă arăt despre ce e vorba, că tot am zis și nu v-am arătat și o să vă arăt acum, să vă arăt doar așa. Și avem nebunia asta de volan cu roșu, bineînțeles cu interiorul roșu, să fie totul la asorteu, un volan de carbon, bineînțeles de la Carbon Innovation, de unde am pus și prima oară la seria 5 și unde puteam să fim, bineînțeles, la Retro Shop, niște băieți super, deoarece eu am volanul fără padele, iar acum vom monta un volan cu padele și trebuie trase niște fire, ceva de genul ăsta, nu, Ionuț? Și trebuie desfăcută toată consola, volanul, e harababură pe aici, așa. Și niște modificări pe partea de padele, pentru că acestea nu vor merge direct. Ok. Trebuie să le desfacem, modificăm ceva în ele, apoi le punem, tragem cablajul. Ok, perfect. Deci, cum ați văzut, este ceva de muncă aici. E le-a desfăcut Ionuț aici, tot pe aici. Nu le-am cu electronica și cu toate astea. Eu dacă desfac nu mai pun nimic la loc. Toate cleme și toate alea, mă. E jale. Complicăciu. Na, când te mănâncă undeva trebuie să te scarpi și trebuie să le faci. Și asta este prima modificare pe care o facem la mașină. Schimbăm volanul cu unul de carbon. Haideți să vă arăt un pic aici. Uitați cum se prezintă situația în momentul de față. A desfăcut Ionuț tot pe aici. Și volanul frumos de carbon cu roșu. Airbag-ul este la fel roșu. Avem și airbag-ul la el tot cu roșu. O să mai revin pe parcurs cu mici update-uri când schimbăm. O să schimb și la volan, a venit cu niște padele și o să-i pun alte padele pe care le aveam eu de rezervă, tot de carbon, ca să fie frumos. Avem trimurile acelea cu crom, ceva de genul ăsta, nu crom, mă scuzați, de aluminiu. Și cred că o să le schimbăm și pe alea. O să vedem cum, întâi să punem volanul, să vedem cum se asortează și cred că o să le facem, nu știu, un hidrotransfer, ceva de genul ăsta. Revin mai încolo cu noi update-uri și cine știe, cu volanul deja montat pe mașină. Dar abia aștept să-l montăm, să vedem cum se vede totul. Deci, sunt nerăbdător. Haideți să vă arăt și cum arată montat așa pe poziție. Suntem așa mai spre final, să spun. Haideți să vă arăt că e ceva grav. Deci nu ai cum. Uitați cum se vede și cum se asortează cu totul. Deci, băi, n-ai cum. Cea e. Și o să mai facem o altă modificare, cred că peste 2 săptămâni, așa 3 vedem. Am vorbit cu Ionuț și mi-a dat o idee și o să facem și o modificare la interior. Voiam eu să fac ceva, dar mi-a dat el o altă idee mai bună și o să merg pe mâna lui, deoarece este mult mai bine. Și uitați totul cu roșu, cu volanul ăsta și cu nebunia aia de padele. Acum Ionuț este să facă padelele și o să schimbăm și
rotița asta, o să punem una neagră. Ce ziceți? Vă place? N-are cum să nu-ți placă treaba asta. O să iasă ceva wow, cum am spus. Facem modificări micuțe pe partea de aspect. Să ne bucurăm. O să urmeze, cred că săptămâna viitoare, iar modificări, că vor fi mai multe, pe partea de exterior la mașină. Și luna viitoare o să vină niște modificări mai importante și mai mișto, credeți-mă, la E93-ul ăsta. E în plan ceva frumos și o să iasă ceva clean și nu știu, așa peste lumea frumos, ce să vă mai zic. Sper că vă place volanul, lăsați-mi în comentarii părerea voastră despre volanul ăsta de F30 cu carbon, cu roșu, bineînțeles volanul este luat de la Carbon Innovation, linkul în descriere. Dacă vreți și voi să vă comandați un volan, intrați la ei pe site și vă veți comanda. Avem și giveaway-ul cu volanul de carbon, care știți cu toții, ca să vedeți că avem grijă de noi, apă minerală și să vă arăt așa și ce mănânc mic asta, că mi-era foame. Un pic de dulce și un pic sănătos, că trebuie să ne facem bine. Albul ăsta, ce de albul meu? Nu băgați seamă dezordinat pe aici, contează rezultatul final și Ionuț este super profi și face o treabă foarte bună. Mi-a fost recomandat de către un prieten, am văzut și la ei pe pagina de TikTok și mi-a plăcut ce am văzut și de aceea am ales să și vin aici. Am mai vorbit și cu alți băieți din domeniu și mai cunoscut, să spun așa, și oamenii nu se mai bagă la chestiile astea, au de alea pe aici, înțelegeți voi, lucrează cu de-astea mai astea vechi, nu le mai plac. Revenim cu finalul, cu mașina, cu volanul montat și cum din interior cu el, cum se simte la condus. Păi, și lăsați-mă în comentarii părerea voastră despre modificarea asta, dacă vă place. Gata, după ceva timp am terminat și demontat volanul. Băi, dacă știți cum se vede și cum se asortează totul, este doar o foarte, foarte mică diferență de nuanță între roșiul pe care l-am eu la interior și roșul care este pe volan. Dar în schimb e bombă. Am dat și o mică tură să vedem dacă merg și padelele, totul funcțional. Așa că nu vă mai țin, haideți să vă arăt cum arată noul volan pe mașină și cum se vede cu totul. Deci uitați cum se vede noul volan. Credeți-mă, pe cameră văd că se vede un pic mai aprins roșu ăsta, dar nu este așa de aprins față de cel de pe scaun. Nu băgați în seamă cutia și astea că dar uitați cum se vede. Deci băi, n-ai cum. Haideți să intrăm și la interior să văd dacă o să vă arăt. Deci uitați superbitatea asta de volan, în ce hal se vede și cât de, nu știu, e altceva aici. Deci, nu știu, îmi place la nebunie totul. Deci este așteptările mele. Încă o dată mulțumesc băieților de la Carbon Innovation pentru nebunia asta de volan, care, ce să vă mai zic, spune totul, airbag-ul roșu frumos, pe laterale cu roșu, în continuare se asortează frumos cu mașina. Avem această linie frumos la ora 12, tot la fel cu roșu, padelele astea nebune. Aveam niște padele micuțe, erau acelea mici, astea le aveam eu în casă de la celălalt volan. Știu că trebuia cu roșu, mai am un set de padele cu plusul și minusul roșu ca să fie exact în contrast, dar erau pe alt volan și n-am mai stat să-l desfac, să vin cu celălalt volan să zăpăcesc băiatul de aici cu combinația asta. O să le schimb eu și pe alea cu timpul. Deocamdată nu mă deranjează, doar ce albul de aici se asortează și cu albul care este pe aceste butoane. Așa că, nu mă deranjează. V-am spus, o să mai urmeze niște modificări săptămâna viitoare. După aceea, în august, la fel avem niște modificări bombă pe această mașină. Vom face niște modificări super wow. Mai ales și pe exterior va veni ceva top, credeți-mă. Și, cam asta a fost cu partea aceasta de vlog. Este un vlog cam scurtus, deoarece nici băiatul nu dorea foarte mult să apară și am zis să-i respect intimitatea.
este un garajel micuț, dar unde se face o treabă foarte profi și vă recomand și vouă să mergeți dacă aveți ceva de făcut la mașini, la BMW-uri, schimbat de faruri, volane, coding și tot ce mai este nevoie, retrofituri. Băiatul este foarte atent și știe ce face și nu aveam niciunde să pun telefon, e un garajel mic, au zis că se vor extinde, dar contează ce iese din mâna lor, deoarece și voi sunt garaje în care este totul wow și pleci de acolo foarte dezamăgit. Cam asta au fost spuse cu vlogul acesta, așa că ne vedem în următorul vlog și v-aș ruga foarte mult un like, share și un subscribe și să vă înscrieți la giveaway dacă vreți să câștigați și voi un volan custom pentru mașina voastră. V-am pupat!